Și cu dată din partea mea Cipri, al lui Petrișor, al lui Suraș, al lui Vuchi. Să fie un special pentru frățiorul meu, pentru Zoli și pentru Geaua. Și pentru toată lumea invitată. Cum puteți voi, niște fărăți, pentru bani voi certați? Cum puteți voi, niște fărăți, pentru bani voi certați? Pentru bani voi certați. Banii în lume n-ar fi omul n-ar mai chinui, arda v-a făcut dușman. Voi m-ați vinde pentru bani, voi m-ați vinde la dușman. Hai, Petrica. După cum am zis, pentru Geaua și pentru Zoli să fie, pentru toți dușmanii și pentru scumpa lui Suriala, pentru Lore, pentru fratele, pentru Raul, pentru frățelul, pentru Zoli și pentru Calu să fie. M-aș întoarce, Doamne, acasă, la băiat și la nevastă, dar domnul m-am săturat. Eu nu știu cum să mă mai păr, mi-e dor de al meu băiat. De la Petrișor pentru prințul lui, pentru Alex. Mi-este tare dor de ei, Doamne, de copii mei, las toți banii și mă dor, las toți banii și mă dor. Eu nu pot să mai suport. Ardă-vă cu dușman, voi m-ați vinde pentru bani, voi dușmanilor să știți, pentru bani mă chinuieți, pentru banii mă chinuieți. Hai, Petrica! Și cu toată pătuticul, pătu Bișbocu din partea lui Adela și pătu frațierului de la Italia, pătu Florin și pătu băiețelul lui Florin, pentru Adrianu să fie.
Și cu tata pentru tăicuțul lui Geo, pentru Petrișor de la Irlanda. Nu puteți voi pentru banii din frați de venici dușman, că toți banii-ți dă hârtie, mulți poartă dușmănie, mulți poartă dușmănie. Asta este viața mea, măicuța mea, mirela mea, Doamne, și fetele mele, Lorena și Lavinia, astea două-s viața mea. Hai, Petrica! Și cu tatăl pentru maestru Petrica, să-i dea Dumnezeu sănătate și tot ce-și dorește de la viață. Așa. A pierdut și-am câștigat, și înapoi nici când am dat. Zoli e fratele meu, merg e spatele meu, atunci când îmi este greu. Auzi-o! Am pierdut și-am câștigat, și înapoi nici când am dat. Am o viață și-o trăiesc, nu m-am cum să mai muncesc, vreau fetele să mi le crească. Hai, Petrica! Și cu tata din partea lui Geo, poate cea mai scumpă ființă pe lumea asta, poate o măicuța lui, poate Mirela.